locul care a pus pe harta internațională această insulă. Cât mister se ascunde în spatele acestor statui? 60 de tone fabrica de moai. Deci au fost abandonate totuși 400 de statui. Costul vieții este foarte mare. Doar nu credeți că Ion a scăpat. Bună dimineața! Salutare tuturor! Sau Iorana din insula Paștelui. Este penultima noastră zi aici și în sfârșit se întâmplă. Mergem să vedem celebrele statui Moai, cei 15 Moai care străjuiesc în fața oceanului locul care a pus pe harta internațională această insulă fabuloasă, izolată, specială. Insula Paștelui. Dar nu o să mergem singuri, ci împreună cu un ghid, pentru că nu se poate altfel. Până una alta, haideți să vă arătăm ce am făcut noi ieri. Am fost de capul nostru la un sat, Orongo se numește, dar, din păcate, iarăși nu am putut să intrăm din cauza că nu aveam ghid. Și atunci ne-am dat seama că, de fapt, legea s-a schimbat începând cu luna august 2022 și nu ai voie să vizitezi niciun sit arheologic fără un ghid acreditat, cu excepția celui de pe plaja Anachena, pe care l-am vizitat în primul vlog. Așadar, haideți să vedem ce am făcut noi ieri. Am venit acum în Orongo, un alt obiectiv important al insulei Paștelui, oraș religios, de altfel cu o însemnătate foarte mare pentru locuitorii de aici. Suntem exact pe marginea craterului Rangokau și urmează să intrăm în acest sit arheologic. Cred că ăsta este cel mai vântos loc de pe această insulă. Oricum toate imaginile o să fie puțin mișcate, îmi pare rău, dar îmi ia vântul camera pur și simplu, nu pot să o țin dreaptă. Da, vin niște rafale atât de puternice încât câteodată ne e frică să nu ne ia pe sus și să ne arunce în crater. Cu cât urcăm, cu atât vântul suflă cu mai multă putere. Ghinion, din păcate trebuie să ai un ghid pentru a vizita cele mai importante obiective ale insulei, adică aproape toate, în afară de Anachena și Hangaroa, orașul în care stăm noi. În rest, peste tot, pe lângă faptul că ai nevoie de un bilet pentru Parcul Național Rapa Nui, care costă $74 de persoană. Ai nevoie și de un ghid, altfel nu ești lăsat pe cont propriu să vizitezi tu moai sau diverse situri arheologice. Cum este cel de aici, pentru că noi ne-am confruntat acum cu această problemă. Am plătit biletul online, am venit să intrăm și ne-am întrebat, aveți ghid? Nu. Noi suntem ghizii noștri, că am citit foarte multe despre acest loc, e foarte interesant, dar și aici există două tipuri de ghid, adică unul care pur și simplu te duce, te plimbă, nu spune nimic, și altul care îți oferă informații, care evident e mai scump. Da, așadar trebuie să ne găsim un ghid acum. Probabil că o să vedeți acel sat foarte interesant cu niște legende în spate fabuloase în vlogul următor. Până atunci am reconfigurat traseul și mergem să vedem peștera canibalilor Anakai Tangata, numită în traducere din limba Rapa Nui. De fapt, asta ar fi însemnat peștera canibalilor. Una dintre legende ne spune că cei care câștigau ceremoniile religioase la care erau supuși în satul pe care trebuia să-l vizităm noi mai devreme, aveau parte de un festin și deseori acest festin includea și oameni. E o simplă legendă, vă dați seama. Toate informațiile pe care le avem noi despre această insulă, de fapt, au fost transmise pe cale orală, nu există nimic scris și doar presupunem că asta este povestea locului. Sunt foarte multe peșteri pe insula Paștelui, nu o să le vizităm pe toate, că nu avem neapărat o atracție față de ele, dar asta e foarte interesantă. Sper că ați observat un lucru și anume că astăzi s-a încălzit, cel puțin aici jos, nu mai bate vântul atât de tare, e foarte frumos, e o zi perfectă de plajă. Apropo de canibalism, că nu se știe exact dacă oamenii de aici erau canibali, se spune că ei vedeau misionarii europeni sau cei care veneau în expediție, fie din Spania, din Olanda, din Portugalia aici, ca niște trimiși dintr-o viață de apoi și foarte multe consemnări i-au catalogat pe acești oameni drept foarte prietenoși, foarte primitori cu oaspeții și de multe ori au avut
de pierdut, cum ar fi sclavagismul la care au fost supuși de negustorii peruani. Toate păsările și toți oamenii care ajungeau pe insulă erau priviți ca niște mesageri din viața de apoi. E o lume plină de magie, de misticism, de sens, de simboluri. Au foarte multe petroglife pe care sperăm să le putem filma în vlogurile următoare. Din păcate e închis traseul, nu putem coborî mai mult de atât, nu avem cum să vedem peștera, dar priviți puțin rocile, ce culori au, de la alb, acolo e roșiatic puțin, exact cum erau pălăriile acelor moai, și restul e negru, cel puțin în partea asta. Ai impresia că a avut loc erupția cu câțiva ani. Până și rocile astea am impresia că au forma unor moai. Nu știu dacă l-ați auzit pe Ion, dar el a spus că seamănă foarte mult cu Galapagos. Într-adevăr, lipsesc iguanele marine care se camuflau perfect pe aceste stânci. Și Galapagos fiind insule de origine vulcanică. Foarte interesant, într-adevăr, e atât de tare. Fabulos oceanul, fabulos, un albastru infinit, iar aici are niște nuanțe. Turcoaz! E superb, și cum zboară niște păsări aici în jurul nostru. Migrația acestor păsări către insula Paștelui reprezenta pentru băștinași începutul verii și aveau tot felul de ceremonii loc în acea perioadă care marcau de fapt și începutul sezonului agricol. Și am ajuns în locul mult visat, în Tongariki. Wow, cum arată aceste statui! Sunt uriașe. Ce am văzut noi până acum pe insulă au fost copilașii lor, de fapt. Impresionantă platforma asta. Partea bună e că venind de dimineață de vreme, suntem singurii turiști. It's the largest platform of the island. 150 meters longer, you know, and with 15 statues standing up. When we found this place, all the statues fell down. Even when all the European navigator, when they arrived, when they discovered the island, you know, at the beginning of the 18th century, you know, all the statues were fell down, all destroyed by the same people. By our ancestors. In a period, they totally destroyed all the sites, you know. So today, if you see a platform with the statues standing up, it's because we restored them. Our ancestors, coming from Polynesia, they arrived on the island, they discovered this island around 500 after death. And they started to live all around the island, and they started to carve the statues, those ones we see now, since the 9th century to the end of the 17th century. 800 years of constructions where they carved different kind, different size of statues. Today we call them moai, which is a simply name and a modern name we put to the statues, but in the past, and our oral tradition said that our ancestors used to call them the living faces, Aringa Ora, in Polynesian language, Aringa Ora o Te Tupuna, which mean the living faces of the ancestors. They represent the living faces of all important persons of each tribe, so they also represent kings, chiefs, priests, and after their death, they're still protecting in the mystic way, spiritual way, you know, they still protect the population, which usually live in front of them. You can imagine that here in the front, we used to have a big village. So that's why the statues are
all of them looking inside the land. They still protect the population even after their death. The tribes who lived in this place, because we can still find some kind of remains of old houses around here, used to be, located very close to the quarry. The quarry is over there, so it was easier to move them from the quarry to this place. So you can think that it was a little bit more difficult to transport the statues from this place to the other side of the island. We had a big tsunami, in 1960. You heard about it? Yeah. Yes, in the south of Chile, in the city of Valdivia, we had a very big earthquake that provoked a tsunami. A big wave, we're talking about 4 or 6 meters tall. Tsunami came, and then all the statues, they already fell down, but with the tsunami, they get moved for 100 meters inside the land. It was probably bigger than that. Not only 15 statues, more than that. We're talking about 30 maybe, because we found around the site many pieces of other the statues totally destroyed, probably by the tsunami. Red scoria you see in that statue looks like a hat, but it represents the hair. And they all represent men. It's a funeral site, it's like a cemetery. Mm-hmm. Because in the past, we used also to bury down there all the rest of the important persons after their death. Stăm aici de minute bune și ne minunăm, că ăsta este cuvântul efectiv de ce au putut să construiască oamenii secolelor trecute, cât mister se ascunde în spatele acestor statui. Știm doar că sunt monumente funerare și că pe vremuri de desubt erau îngropați șefii comunității, triburilor, clanurilor, regii locali și așa mai departe. Ba mai mult, când au fost descoperite statuile, să știți că de desubt s-au găsit schelete, oase și așa mai departe. Da, uriaș, nu știu dacă voi vedeți, dar mulți dintre ei au degete și stau cu mâinile în jurul corpului. Sigur că nu la toți e vizibil lucrul ăsta. De exemplu, cel mai înalt moai măsoară 9 metri înălțime și 60 de tone greutate. Gândiți-vă că ei au fost aduși tocmai de aici, din acest vulcan, Ranu Raraku. O să mergem imediat să-l vizităm, tocmai până în punctul ăsta. Și desigur, pe toată insula sunt împânziți moai, dar e doar un exemplu de cum au fost ei transportați în punctele importante. E un cățel aici care a venit cu noi, ne însoțește, e foarte jucăuș, dar voiam să vă arăt că aici, în partea stângă, se află câteva rămășițe ale altor statui de mici dimensiuni, care nu au mai putut fi așezate pe platformă, așa cum se întâmplă în cazul celor 15. La început, când au ajuns polinezienii aici, realizau statui de mici dimensiuni. Cu timpul însă și-au perfecționat tehnica și au început să le realizeze mai mari, mai impozante și așa mai departe. Și probabil că acestea sunt unele dintre primele statui realizate pe insulă. Interesant e că mai toți moaii aveau ochi realizați din corali, erau de culoare albă. Practic, ochii erau așezați la sfârșit, în momentul în care statuile moai erau amplasați pe platforme, tocmai pentru a le da viață. Din față se văd într-un anumit mod, iar de aici din spate ne oferă o altă perspectivă. În urma tsunamiului din anul 1960, așa cum a spus și ghidul nostru, mulți dintre ei au fost distruși și puteți vedea că anumiți moai au capul lipit cu ciment de restul corpului, tocmai pentru că au avut de suferit. Aveam impresia inițial când am ajuns aici că au aceeași față toți, că seamănă, de fapt, unii cu alții, dar să știți că admirați din profil și din spate nu seamănă deloc, adică mi se pare că fiecare are o fizionomie aparte. Unul are urechile mai proeminente, altul are nasul mai proeminent, alții au fruntea lată, așa dar cum sunt oamenii, de fapt, diferiți. Corect, corect. După cum vedeți, capul, comparativ cu restul corpului, este destul de mare. In 1982, we sent it all around the world to try to find some financing. Well,
At first, of course, to promote the island. On the other way, to try to find some financing to start a big restoration. In 1982, Moai was sent to Japan, to Osaka. Crane Japanese enterprise started to get interested to give some financing and also to give a crane, to start to restore this site of Ahu Tongariki. We have many theories about the Moai's transportation, and one of the most important theory, usually we heard that in our oral tradition, our statue used to walk with the special power that our kings and priests had in the past, they just can walk. But of course, after that, the scientists and archaeologists thought that probably our ancestors used to move the statues standing up, only with the help of human force and also with the help of rope. So that's why in 1986 we tried to move this same statue with ropes and help of 20 people. They tried to move them like this way. And it works for 6 meters long, so that's why it's one of the biggest probability. Așezarea acestor platforme nu este întâmplătoare, totul era calculat din punct de vedere astronomic. De exemplu, aici la Ahu Tongariki, pe 21 decembrie, la solstițiu, soarele este fix pe mijloc. Îi lăsăm pe cei 15 giganți să supravegheze în continuare plaja asta, insula asta. Impresionant, și mergem să vedem exact unde au fost ei realizați, la fabrica de Moai. De precizat e că ei duceau aceste statui urmând un traseu și chiar am văzut, venind încoace pe drum, câteva statui amplasate fix pe acel drum. This was the factory where all the statues born in the past. The only hill of the island where we have so many kind of these stone used to carve the statue. We call it tuff. Volcanic tuff. It's compact ashes. It looks like a wall, but this is a chicken coop. It's a chicken house. There's a hole, there's a space inside. The Polynesian population, when they arrived to the island, they brought with them different kind of animal, which was the base of their food, mainly the chicken. So that's why they keep it so, preciously. And of the chicken, we use everything. We eat the meat, we use the feathers. The feathers, for the clothes, for the crown of chiefs and priests in the past, or for the kings also. And our ancestors used also the bone of the chicken, the bones, for tattooing, Vreau să vă spun că în acest parc în care am intrat noi găsim aproape jumătate dintre statuile Moai găsite pe insulă și cred că acum mai sunt doar 887. Unele între timp au fost furate, altele adăugate unor colecții personale sau unor muzee din lume, de exemplu la Louvre, poate fi observat un Moai la British Museum din Londra și așa mai departe. Dar aici este muzeul în aer liber. De precizat e că acest loc, exact așa cum a fost găsit, așa îl vedem noi în zilele noastre. E unul dintre puținele locuri de pe insulă care nu a fost restaurat. The last ones been made, been carved by our ancestors. And here when you see the faces, you should know that the half of the Moai is just buried underground. With all the centuries, the ground just slide down and cover slowly all the statues. This one is probably 15 meters tall. You see the shape, it's very different than those one we saw in Ahu Tongariki. This one is very thin, with long ears. You can see also the very nice shape of the nose, the mouth, the neck. So all the statues at this place, they didn't have any kind of meaning.
because they didn't get the life. Like I told you, it's once when they get to their final destination, to the platform, we put them the eyes on the sockets and give them the life, you know? They get alive in that moment, just at the end. But not here. Here it was only the factory. Oamenii care sculptau acești moai s-au stabilit aici datorită, sigur, materialului pe care muntele acesta, vulcanul, îl oferă, dar și datorită faptului că undeva acolo sus există un crater, exact ca și cel de la Ranokau, de mici dimensiuni, desigur, cu apă. Dacă s-ar face săpături aici, vă dați seama câți moai ar ieși la suprafață, pentru că în timp muntele a erodat și mulți dintre ei au fost înghițiți, dar atenție, noi putem admira acum 400 dintre ei. Cei mai mulți au capul la suprafață. They slide them down. There are many statues on the way to get down. They slide them down. But before that, before to slide them down, they carve a hole, you know, just right down here. They carved a hole and then they slide down the statue into the hole. That's why they are standing up. A way of the process, they're all standing up. Where they finish, they end the details in the back, the ear, the shoulders, the back of them, because few of them have also some petroglyphs. After that, they wait for the moment to be moved to another place on the island. There's a petroglyph, a boat, yes. A way to reproduce what they saw in the past, it was through a drawing. Și de aici, de pe munte, vedem locul în care tocmai am fost, cei 15 giganți Ahu Tongariki. Wow! Cât de frumos se vede! Cercetătorii au ajuns la concluzia că mai mulți bărbați trebuiau să sculpteze zi de zi, timp de 6 luni, pentru a definitiva un moai în forma în care l-am văzut noi astăzi și zilele astea aici pe insulă. Acesta nu doar că e cel mai estic punct al insulei Paștelui, dar este și cel mai vechi. De fapt, avem în față vulcanul Poike, care a erupt pentru prima oară acum 3 milioane de ani și a condus la formarea acestei insule. Și acum am ajuns în fața celei mai mari statui, care măsoară 22 de metri înălțime, 200 de tone greutate și nu a fost finalizată, evident că încă este prinsă aici în stâncă. Doar capul se pare că are o lungime de 6 metri. Și, de exemplu, golurile astea pe care le vedem aici în perete ne spun faptul că din punctul ăsta au fost scoase niște statui și transportate, cine știe, puțin mai jos sau pe anumite platforme. Probabil ca și mine vă întrebați de ce au fost abandonate totuși 400 de statui aici, din două motive, chiar înainte de sosirea exploratorilor danezi. Pe la începutul anilor 1700, ei au abandonat această muncă din două motive și au pierdut credința în ceea ce privește protecția pe care aceste statui o ofereau insulei și apoi au început tot felul de războaie civile între clanurile care trăiau aici. A început să se aglomereze acum la plecare, vin grupuri destul de mari de turiști, dar ce mi se pare fascinant e că toți ghizii se cunosc între ei și sunt rude. Elizabeth ne spunea că ei practic provin teoretic și practic din aceeași familie până la urmă și da, se cunosc între ei. Aproximativ jumătate din populația acestei insule este Rapa Nui, este populația indigenă. Different stones we found here on the island. You see, this is a replica of the tools they use, you know, our ancestors used to carve the statue. You see, this is a kind of basalt, very heavy, have a side very sharp, you know, to carve the statue. And here, this is the tuff, the stone for the statue. Compact ashes. And then with this kind of stone, they carve it, you know, black stone, like glass, you know. They use to make kind of arm. And also the center of the eyes.
of the statues. And here you have some kind of white coral. Our ancestors used to make the white part of the eyes, you know, with this. Am condus 10 minute de la Rano, Ranaku și am ajuns acum într-un loc în care e recreat un sat străvechi, să vedem cum trăiau oamenii în acele vremuri. De reținut e că peste tot îți cer biletul de intrare pentru Parcul Național și pașaportul. Aici, în partea stângă, este cotețul găinilor, nelipsit. Arată ca o movilă mare de pietre. So it keeps the rainwater for the chicken from the little animals, you know, they're grown here. Our ancestors built this kind of round wall, you know. All the plants inside were protected from the wind, you know. And this black rock, you know, just keep the heat, yeah, of the sun. So it grows very well. And this kind of stone too, you know, keep also the humidity when it rains. So the perfect place to grow plants in there. And we still use the same way today in our gardens in town. Yes, the same way. This is a taro. It's a kind of potato. And here we have sugar cane. And the other plant over there, it's the mahute. They use the fiber to make clothes. Like the papyrus. Umupae se numește acest cuptor subteran. E mic, vă dați seama, dimensiunile lui în vremurile de demult erau altele, dar la fel ca și maorii din Noua Zeelandă, ca și cei din Tahiti, dacă vă amintiți, în Morea, când am fost la o petrecere locală, locuitorii insulei Paștelui găteau totul sub pământ. Încingeau rocile vulcanice, puneau mâncarea, apoi acopereau cu frunze de bananier și în cele din urmă cu pământ și lăsau acolo câteva ore. All around the island, what we found today, it's only the foundation of the houses. But here we just made a replica of the ancient roof. If you see the shape, it looks like a canoe but turned over. So that's why our ancestors put the name Harevaka, which means boat house. So it's really the same shape. Și acum haideți să intrăm în această casă, canoe. Trebuie să te apleci. Au. Watch your head. E ca un cort, un adăpost, exact, pentru că majoritatea timpului ei îl petreceau afară. Dar arată precum o barcă răsturnată, într-adevăr. But you see, it's really the shape of a canoe. Yeah, because our ancestors, when they arrived to the island, probably the first shelter they used was their own canoe, but turned over. Sunt niște bețe din lemn, prinse probabil cu niște frânghii sau cu sârmă și acoperite cu verdeață, cu vegetație, cu fân. Am revenit în oraș, lihniți de foame. Turul a durat 3 ore, a fost foarte interesant, a venit cu foarte multe informații, dar a zburat, uite așa, timpul și am venit acum să mâncăm la un restaurant. Vă spuneam că aici nu se pot vizita moaie, nu se pot vizita siturile arheologice, Parcul Național Rapa Nui, pentru că jumătate din insula asta este considerată Parc Național, parte din patrimoniul UNESCO. Așadar, Elizabeth a fost ghidul nostru, ne-a costat pentru 3 ore și jumătate $80. Mi-am luat sashimi tahitian, a venit cu orez, cu diverse sosuri de soia, iar Ion și-a luat pește pe grătar cu legume trase la tigaie. Mamă, mi arată foarte bine porția ta, Ion. Și suntem la un restaurant situat pe malul oceanului, unde priveliștea e foarte frumoasă, valurile sunt extrem de puternice astăzi și cu ocazia asta putem admira mulți surferi și mulți localnici care fac baie aici în apă. Nu e cea mai caldă apă din lume, dar probabil că ei sunt obișnuiți. Și bate vântul astăzi destul de tare,
Spre deosebire de alte insule din Polinezia, de exemplu Morea sau Bora Bora, unde există munți, creste montane înalte, aici nu există nimic. Ați văzut că e totul destul de plat, cel mai înalt punct are 500 de metri și atunci e firesc să bată vântul atât de tare. Poftă bună! Această masă ne-a costat 260 de lei, însemnând 2 feluri principale și 2 băuturi, cu această priveliște din spatele meu. Vi se pare mult sau puțin? Scrieți în comentarii. Și a ieșit soarele pe insula noastră. Am decis să realizăm un tur complet al insulei cu mașina, pentru că am cam epuizat aproape toate activitățile care pot fi desfășurate aici. Sigur că am ratat o grădină botanică, un muzeu, o piață artizanală, dar am decis să ne bucurăm pentru ultima oară de natură, de valuri, de vară, de soare, de căldură. Pentru că mergem la frig. Pentru că mergem la frig după asta, da. După cum vedeți și voi, e o diferență uriașă între imaginea de dimineață și imaginea de astăzi, de după amiază. Cu soare e altceva, apa are altă culoare, solul, vegetația, toate au alte nuanțe. E o insulă foarte interesantă, din anumite privințe ne amintește de Maui, de Hawaii, rocile vulcanice, valurile, culoarea oceanului. Pe de altă parte, pustietatea ei ne amintește de Islanda, doar acolo mergeam kilometri întregi, nu vedeam case, nu vedeam oameni, așa e și aici, că majoritatea sunt concentrați în Hanguaroa. E interesantă, ghidul nostru ne spunea că aici costul vieții este foarte mare, de 3 ori mai mare decât în Chile continental și e cam imposibil să te muți aici fără să te căsătorești cu un localnic sau o localnică, să vii aici cu o viză de muncă, apoi ca investitor. Cam astea sunt singurele 3 opțiuni. Tot ce există aici și se consumă este adus cu avionul, nu cu vaporul. Chiar e frumos oceanul și valurile și cum se sparg aici de stânci. E o imagine exotică. Mai, că ne pare rău că plecăm din insula Paștelui. Da. Eu am impresia că am stat aici cel puțin o lună. Atât de greu a trecut timpul, dar în același timp frumos. Timp. Ați înțeles voi. N-am spus, dar aici se doarme excelent. Deci în aproape fiecare seară am adormit la orele 8-9, ceea ce nouă nu ni se întâmplă niciodată. De obicei ne culcăm la 2-3 dimineața pentru că muncim. Deci a fost o vacanță în adevăratul sens al cuvântului. Ne-a ajutat vremea asta așa schimbătoare, capricioasă, cu ploaie, cu vânt, cu frig. Abia acum începe sezonul uscat pe insula Paștelui și abia acum începe sezonul turistic. Așadar noi am prins ambele sezoane, și ploios și uscat, chiar în aceeași zi. Da, deci ne-am bucurat de experiență și de aia zic că ne pare oarecum rău că plecăm. N-ai cum să conduci în insula Paștelui și să nu vezi cai sălbatici și vaci peste tot. Numărul cailor aici îl depășește pe cel al oamenilor. S-au înmulțit, sunt foarte mulți și asta pentru că la început, atunci când Chile a preluat insula Paștelui, a transformat-o într-o fermă. Nu știu exact care e utilitatea lor acum, că nu-mi dau seama. Mai vedem oameni călare, în rest nu mănâncă carnea de cal, nu îi folosesc pentru agricultură, că nu prea au agricultură aici, adică foarte puțin. În rest se bucură de libertate deplină pe insulă. Stați că vânătoarea de moai nu s-a încheiat.
Am găsit unul aici căzut pe plajă, mă rog, pe plajă, impropriu spus, că e plin de roci, de stânci, de pietre vulcanice. Foarte interesant locul ăsta. Sunt câțiva palmieri acolo care au ieșit de te miri unde, printre pietrele astea au crescut, și apoi o mare de roci vulcanice și bineînțeles Ahu Tongariki acolo undeva în partea dreaptă. Ce frumos se vede, incredibilă structura, platforma Ahu. Partea bună știți care e aici, că nu sunt șerpi, nu sunt animale, insecte periculoase și nu ți-e frică să te avânți, să mergi în diverse locuri. Am ajuns aproape de Moai. Din păcate capul lui nu mai există, doar corpul și ia uitați-vă cât de mare e. Se pare că pentru a fi transportați din fabrica unde erau realizați era nevoie de 50 de oameni minim și maxim 150 în funcție de mărime, de greutate. Fabuloasă povestea lor și unică în lume. Nu mai există un alt loc în care oamenii să fi sculptat Moai, să-și fi sculptat de fapt strămoșii în piatră, având totuși credința asta puternică că îi protejează. Orice vizită pe insulele din Polinezia se încheie cu un spectacol de dans. Așa s-a întâmplat în Hawaii, așa s-a întâmplat în Moorea, respectiv Bora Bora. În Noua Zeelandă nu chiar, dar am venit și aici să vedem un spectacol de dans polinezian în unul dintre cele mai cunoscute și recomandate locuri pe toate site-urile de travel, Kari Kari Ballet se numește, și suntem curioși cu ce vine diferit față de celelalte insule. Hai! Și acum stăm cu minți la rând să ne facem și noi un desen tribal pe față. O să ne ajute domnul care e de aici, clar. Toată lumea care a venit la acest spectacol își pictează ceva pe față și sunt curioasă cum arătăm noi după. Ok. Gracias! Doar nu credeți că Ion a scăpat. Foarte interesant. Eu încă nu știu cum arăt, o să mă văd imediat. Oricum, interesantă apariție. Gracias! Îți stă bine, Ion. Da? Arăți ciudat, așa puțin. Și tu, da? Că tu ai, până o să mă obișnuiesc cu tine, o să dureze. La noapte așa nu vezi. Am plătit $40 pe un bilet care include spectacolul, evident, de fapt, locuri în rândul 2 pentru a asista la spectacol și o băutură, cocktail, bere, suc, apă, fiecare după preferințe. Bineînțeles că mi-am luat pisco, o să-mi lipsească. Foarte, foarte bun și tare. O să dansăm în seara asta, presimt.
Iorana korua ta'ato I tera a nehe nehe nei. Turua koira o te waikawa I mai haina korua ta'ato. I roto I te kona nehe nehe nei ko maara nui. Și nu-mi vine să cred că experiența Insula Paștelui se apropie de sfârșit. Noi mâine plecăm, mâine decolăm, ne luăm zborul ușor, ușor de pe această insulă, putem spune noi, foarte, foarte interesantă, complexă. Ați văzut și voi că nu seamănă deloc cu cele vizitate până acum, ci doar are influențe, să spunem așa, polineziene, datorită culturii lor, nu? Mi-a plăcut foarte mult dansul, a fost plin de senzualitate, de exotism, de culoare. Din punctul meu de vedere este cel mai frumos și senzual dans din lume și cel mai expresiv, pentru că prin toate mișcările lor, de fapt, ne prezentau cultura Rapa Nui. Da. Acestea fiind spuse, ne luăm la revedere de la voi, ne vedem în câteva zile cu un nou vlog de pe alt continent? Nu neapărat. Ba da. Ba nu neapărat. Ba da. Nu, primul nu o să fie de pe alt continent. No, okay. Din altă țară cu siguranță și o să fie o călătorie epică, spunem noi. V-am pupat! Maururu că ne-ați urmărit și ne vedem cu noi aventuri. Like, subscribe, un share dacă se poate. Maururu! Maururu!